Dragilor, azi suntem la Florăria Jad și vrem să vă arătăm ceva cu totul și cu totul special. Florăria Jad se află pe strada Oțelarilor, numărul 26. Ca și punct de reper, avem Hotel Magnus, chiar vis-a-vis, lângă trecerea de pietoni. Este vorba despre acest tonomat de flori. Tonomatul funcționează 24 ori din 7. Vrei să cumperi un buchet la orice oră din zi și de noapte? Este simplu. Vii aici, dai scroll, îți alegi buchetul favorit, îl pui în coș, punem buy și o să ne apară plata cu cardul. După ce am plătit cu cardul, se va deschide ușa. Este simplu. Și stați liniștiți, florile stau la temperatură și umiditate controlată în vase speciale cu soluție. Ce modele puteți găsi la tonomat? Acest model cu bujori, acest buchet superb și colorat. Ce spuneți de acest buchet cu floarea soarelui? Te așteptăm la Buchetomatul Jad!